Uite de dacă l-ai acolo. Uite jos. Eu? Jos așteptăm. Stai. Hai. Șeful, dacă se întâmplă ceva cu mașina mea, cine răspunde? Nu răspuns, nu să răspund eu. Păi da, mi-a spus să o las pe domnișoara și am lăsat ușile deschise la mașină. Ea cum o să închidă mașina? Ai solicitat recoltare de probe biologice sau trebuie tu la sânge? Da. Am înțeles. Dar mi-a spus să o las pe domnișoara la mașină, dumneavoastră. Ți-am spus-o, măi, e problema ta, e fata, ți-am zis eu, mă bagă pe... Păi da, eu am filmat că mi-a spus, uitați. Îl cunosc eu și... Da, am înțeles. Dumneavoastră mi-a spus cu gura dumneavoastră că să o las pe domnișoara acolo până... Nu mi-a spus? Păi o să vedeți că mi-a spus dumneavoastră. O să vedeți că dumneavoastră mi-a spus. Deci bine, în mintea mea este în felul următor. Te afli într-un echipaj de poliție. Da. În față te rog să închizi telefonul. Păi nu, e acum închis. Deci te rog să închizi, da. Păi e închis. Bagă-l în buzunar și stai... Păi n-am buzunare, că sunt în pijamale. Hai să ne limităm la a discuta, la asculta și la poliție. Am înțeles. Atâta timp cât am suflat prima dată în aparatul de tirotez, cred că aveam dreptul să suflu și a doua oară, nu știu cum. Păi dar dacă eu nu am văzut când ați destigilat, Ba dacă n-ai văzut, mai e problema mea. nu m-a întrebat cineva, nu mi-a arătat nimeni nimic. M-a spus să suflu până... Da. Deci am terminat discuția de răspuns, da? Da. Mergem la sânge, sângele spune tot. E idiot. Asta așa e, da. Și mai... Nu, eu ziceam dacă am dreptul, doar atât. Nu mai e rău să faci. Am înțeles. Apar două... Dar dumneavoastră trebuia să-mi arătați, nu Apar două valori care... dacă e sigilat sau desigilat. Care sigilat, da, s-am arătat. Nu știu. Eu n-am văzut. Păi ce faceți, mă lăsați la Caracal după aceea? Vedeți ce-i face? Eu n-am cum să vin, că n-am nici bani de chix. Am tot în mașină, toate documentele, tot